Să muncesc sau te-a chemat degeaba, domnul primar, aici? Deocamdată nu vreau să muncesc. E alegerea mea dacă vreau să muncesc. Omul ne explică matematic de ce nu vrea să miște un deget și preferă să stea pe banii statului. E cetățean european și are drepturi, dar nu și chef de muncă, deocamdată. În toate țările din lume există ajutoare sociale. Dacă li se pare mult 200 de mii de asistat social, cu copii și cu bătrâni inclus în suma asta, în numărul ăsta de asistați, e problema lor. Voi spune că sunteți puțini? Da, mi se pare că suntem puțini. La un oraș de 100.000 de locuitori, 500.000 de... Astăzi vii cu mine să îți cauți un loc? Nu vreau, deocamdată sunt bolnav. Eu acum nu pot să prestez niciun efort fizic. Hai să alegem un loc de muncă, nu vrei? Nu. E alegerea mea, când vreau eu. E alegerea mea, când consider eu că se mai poate trăi cu ajutorul social sau nu. E alegerea mea. Deci e o democrație. Bole, că mi-ai spus că aveai sinuzită? Am toate bolile, am și boala copiilor. Dacă vrei să mă pun aici, mă pun jos și am boala copiilor. Ce înseamnă asta? Deci o boală de-asta gravă, știi? Îți vine ca jos și faci bâții. Și totuși avem o propunere pentru asistatul lovit de boală și ajuns fără voia lui în fața patronului care și-l dorește ca angajat. Eu vă propun astăzi să mergeți cu mine și să căutăm un loc de muncă. Poate mai bine plătit decât ajutorul social. Nu credeți? Cu siguranță mai bine plătit. Asta e o mare prostie ce spuneți. Pentru că e alegerea mea dacă eu vreau să muncesc sau nu vreau să muncesc. Banii ăștia nu-i dă din primăria lui, din buzunarul lui sau din bugetul primăriei. Nu știu, statul român nu prea mai are bani așa. Nu prea mai are bani? Păi de ce nu mai are bani? Păi cine a adus țara? Cine a adus țara în halul ăsta? Nu guvernul, mână-mână cu consiliile locale, cu prefectura, de s-a vândut tot la nivel de țară, la nivel local. Credeți că dacă ieșim toți la muncă o să ne meargă mai bine? Nu, dacă ieșim noi toți la muncă, nu o să ne meargă mai bine ca țară? Dacă, uite, eu nu am carte, eu am nici să mă escalez. Contează, la mătură nu trebuie carte. Nu trebuie carte, pe la mătură acum un an, două zile, doi, să plătea ca să se intre la mătură, să dea șpagă. Da? Da, da, să plătea poate, așa am auzit. Ai un milion, cât ai, un milion patru? Da, am un ajutor, da. Păi și ți ajung? Nu mi-ajung, e treaba mea. Ce fac? Poate sunt vegetarian, mănânc iarbă. De ce e acasă? Mănânc iarbă, mănânc verdețul acum. Sunteți vegetarian? Mâncați urzici, a venit primăvara. Ăștia trăim. Între două ajutoare...